Salutare, fraților! Azi ne distrugem cu mașinile. Aua, ce s-a lovit această mașină. Acum pe următoarea mașină. Acum cu mașina mult. Tot felul de lucruri sunt. Acum e acum. Încă o mașină nouă închis. Ia să le dăm pe rând. Mașina asta s-a lovit, s-a lovit, s-a lovit, s-a lovit, s-a lovit. Păi s-a lovit și asta, și mașina asta, și mașina asta, mașina asta. Și tire încă pornit. Mașina asta a rămas aici. Mașina asta, hai să o luăm și pe asta să ducem. Hai mă, mașină, că se duce. Acum e acum. Mașina asta nici nu s-a rupt. N-am mai văzut așa ceva. N-am mai văzut așa ceva. Nu uitați să dați like și subscribe, să ne dați abonare pe videoclipul. Hai, ceau, fraților!